Salut, bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un baston telescopic. Este made în China. Are un model E26S. Are o husă de nylon. Cu prindere la curea. Prinderea nu prea e foarte subțire, practic s-a rupt imediat. Este un baston ieftin. Dintre bastoanele ieftine este cel mai solid. Costă undeva aproximativ 45 de lei. Are 65 de centimetri, format din 3 elemente. Un baston telescopic de calitate bună, pornește de la 120-130 de lei. Cum spuneam, ăsta este undeva la 145 de lei. Sunt și variante pe auriu sau curcubeu. Mânerul este învelit într-un burete. Ajută pentru o priză mai bună. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe. Are 550 de grame. În capăt are și o garnitură de silicon, cauciuc. Aproximativ 2 mm grosime. Strâns, are o lungime de 24 de centimetri.
deschis de 65 de centimetri din 3 elemente. Este inscripționat cu Fox, Notab, LC 25C. Nu știu exact ce reprezintă acest înscris.